Am fost la unul de la Cutei, cred că la Roșia. Vezi că este bunul. O să vezi la bunul. Mai ales bine. Mamă, era mult, doamna. Mama, dar nu te mai... Asta pare o lei 4 pahare. Nu e, mă! Se vede ceva? Ceva? Cât de cât. Dar nu e foarte întuneric. Cuială. Aproape business. Da. Și nu e cameră profesională. Asta e... Ea e bună pe filmare. Da, e face lumină. Gata, nu mai scape. Este ceva? E cu pana? Nu pana, se mai... Da, Amanda, luăm și bezelele cu noi. Revista Produs. Le punem acolo. Harta minimală de arde o bucură. Arta minimală. Da, trebuie multă lemn. Avangardist. Da, te-a prins pe Card catena afară de... Doamna pe care o deranjează, că nu doar nevăzută. Aia mâna pe Păi, Sodom, știți? La Pantera, dacă Ah, nu. Hai măcar un Slayer. nu s-a întâmplat niciodată. Și pun vin. Noaptea de-abia a început. Că-i tânără. Îi dăm la ei. Ținem șampanie la Parastaval. Oricum e șampania care era stricată. Noi am băut-o, te-am băut de tăi. Ăla e la murit. Aia este o parte. Noi am băut de-aia bună la Universitatea Paris, la 10. Și pleacă el și acum mă duc să mă fac de mă. Și stai bă, ce acum că am mai păzit, mergem mai încolo. Stai câteva luni că vin. Mă filmez ca mahal, mă filmez. Mami, Vin. ai telefonul? Poți să mi-l deschizi puțin? Se vede ceva? Ceva? Cât de cât. Dar nu e foarte întuneric. Cuială. Aproape business. Da. Și nu e cameră profesională. Asta e... Da, Ea e bună pe filmare. Da, e face lumină. gata, nu mai scape. Este ceva?
E Mopana? Mopana. Este mai... Da, Amanda, luăm și belfelele cu noi. Punem acolo. Harta minimală de arge o bucură. Asta minimal. Da. Să le multe lemne. Avangardist. Pună, nu știu. Card catena afară de... Doamna pe care o deranjează, cred că doar de posta. Păi, Sodom, știți? La Pantera, dacă Ah, nu. Hai măcar un Slayer. Nu s-a întâmplat niciodată, dar n-am avut și pun vin, noaptea de-abia a început. Asta-i tânără. Îi dăm la ei. Ținem șampanie la Parastaval. Oricum e șampania care era stricată, nu putem. Noi am băut-o, am băut de tăi. Ăla e la murit, astea poate că l-au putut să la parte, poate n-am Noi am băut de-aia bună la Universitatea Paris, la ZEA, și pleacă el și acum mă duc să mă fac pe mă. Stai bă, ce mă am mai păzit, mergem mai încolo. Stai câteva luni, că mă filmez ca mă alții de mă filmez. Mami, ai telefonul? Poți să mi-l deschid puțin?